Acer Predator Helios 300 a fost reîmprospătat și dispune acum de o placă video Nvidia RTX 3070 Ti și un procesor Intel 12700H. În trecut am testat acest laptop, dar în variantă ceva mai slabă, cu RTX 3070 și procesor Intel 11800H, un laptop care la rândul său era puternic în gaming și editare. Acesta este un laptop premium cu șasiuni din aluminiu care promite performanțe de top și cu o răcire pe măsura componentelor pe care le poartă. Ca atare, Acer evidențiază utilizarea metalului lichid pentru laptopurile din această gamă pentru a demonstra grija de care dă dovadă. Predator Helios 300 este un laptop de gaming care are un ecran de 17,3 inch cu un panou IPS 1080p și cu o rată de refresh de 165 de Hz. Procesorul Intel 12700H și placa video RTX 3070 Ti vin însoțite de 32 de GB de RAM DDR5 4800 și două SSD-uri NVMe de 1 TB puse în RAID 0. De asemenea, laptopul este alimentat de o baterie de 90 de Wh. Designul este curat, cu minime elemente de branding și aproape niciunul dintre acele accente de gaming care să-ți ia ochii, așa cum era în anii trecuți. Acer Predator Helios 300 vine într-un șasiu din aluminiu cu un logo iluminat pe spate. Logo-ul este iluminat de panou, așadar nu-l putem dezactiva. Există de asemenea o bară luminoasă în partea frontală, care arată destul de bine, este subtilă și în plus poate fi controlată din soft sau dezactivată dacă doriți. În partea inferioară găsim o grilă care acoperă jumătate din laptop, acesta fiind folosită pentru sistemul de ventilație. Exemplul nostru folosește o tastatură RGB în format QWERTY, care are și un numpad full. Tastele sunt suficient de mari pentru o utilizare rapidă, fără ca degetul să-ți alunece în altă parte. Trackpad-ul este de asemenea bine proporționat și confortabil la utilizare. Ecranul are un panou IPS cu rezoluție Full HD și o rată de împrospătare de 165 de Hz, ceea ce îi permite o fluiditate plăcută, cu o luminositate bună și culori vii, ecranul fiind o adevărată plăcere la utilizare. În ceea ce privește conectivitatea, avem 4 porturi USB-A și un port USB Type-C. De asemenea, este echipat cu o ieșire mini DisplayPort și HDMI, ceea ce ne permite să conectăm direct două ecrane. Avem prezența unui port SG45 și de asemenea la pachet avem un încărcător de 330 de W. Procesorul i7 12700H are 6 nuclee de performanță și 8 nuclee eficiente, cu 20 de fire de execuție în total. În ceea ce privește frecvența, aceasta crește la 4,7 GHz pentru nucleele de performanță și 3,5 GHz pentru nucleele eficiente. Power Level 1 este de 45 de W, iar Power Level 2 este de 115 W. Construcția și răcirea lui Helios 300 permite procesorului să funcționeze cu o putere susținută de până la 110 W în sarcini solicitante cu modul turbo activ. Placa video RTX 3070 Ti are un Dynamic Boost care permite o putere susținută de 150 de W. Trecând de specificații, Helios 300 poate fi controlat prin intermediul aplicației Predator Sense, care permite accesul la profile de performanță, ventilatoare, tastatură și setări audio. Profilele de putere sunt Quiet, Default, Extreme și Turbo, iar acestea au impact asupra comportamentului ventilatoarelor și asupra limitelor de putere pentru procesor și placa video, precum și adăugarea unui overclock pentru placa video pe Extreme sau Turbo. Pentru utilizarea zilnică am folosit laptopul pe Quiet, care oferă în continuare o experiență rapidă și menține ventilatoarele la turații minime în cea mai mare parte a timpului. Toate testele de referință vor fi rulate în cel mai înalt mod de performanță disponibil, pentru a avea o idee de puterea maximă a laptopului. Jocurile au fost testate atât în modul normal, cât și în modul turbo. Rezoluția de bază va fi cea a ecranului, adică 1920 cu 1080 de pixeli. Vom pune cele mai înalte presetări grafice disponibile pentru fiecare joc. Pentru teste am folosit 3D Mark Time Spy, Cinebench R23, Crysis 3 Remastered, Cyberpunk 2077, Dirt 5, The Fable Woods, Shadow of the Tomb Raider și Control. În 3D Mark Time Spy avem un scor general de 10.539 de puncte. Vedem 10.819 puncte pentru placă grafică și 9.472 pentru procesor. Odată activat modul turbo, avem un scor general de 11.774 de puncte sau 11.533 pentru placa grafică și 13.210 pentru procesor. Vedem o creștere generală a performanțelor cu 11%, adică 6,8% pentru placa grafică și 39% pentru procesor.
În Cinebencher 23, procesorul a avut un scor de 15.181 de puncte și putem vedea că este aproape la fel de performant ca un Threadripper 1950X, care este un procesor respectabil pentru workstation, cu 16 nuclee și 32 de fire de execuție. Odată ce am activat modul turbo, vedem o minune. Cum procesorul de laptop bate unul de desktop. Să vă reamintesc că acest Intel are 14 nuclee și 20 de thread-uri. Așadar, acesta a obținut un scor de 16.343 de puncte. Acum să trecem la testele reale, adică la jocuri, căci acest laptop a fost produs pentru acest scop. Prin urmare, vom începe cu Cyberpunk 2077, care a primit și o actualizare, iar acesta are acum un benchmark integrat. Vedem aici o medie de 60 de cadre pe secundă, exact cât este recomandat optim pentru un gameplay excelent. Odată activat modul turbo, vedem o creștere la 65 de cadre pe secundă pentru medie. Un lucru excelent, deoarece suntem peste acel punct de 60 de cadre pe secundă care este considerat ideal. Și toate aceste creșteri la o singură apăsare de buton. Crysis 3 Remastered a avut o medie de 82 de cadre pe secundă. Acest joc a fost relansat cu o grafică actualizată, iar acesta păstrează tradiția unui joc care efectiv a rupt în două orice configurație. Odată activat modul turbo, avem o medie de 88 de FPS-uri, așadar acesta este complet jucabil cu toate detaliile la maxim. În Dirt 5 am avut o medie de 80 de cadre pe secundă folosind modul normal și odată ce am activat modul turbo, media a urcat la 87 de cadre pe secundă. The Fabled Woods, deși nu pare, este un joc cu RTX și DLSS, iar grafica este ceva aparte. Vedem o medie de 74 de cadre în modul normal, iar odată ce activăm turbo, această medie a crescut la 80 de cadre pe secundă. Shadows of the Tomb Raider este de asemenea un joc cu o reputație în spate, iar acesta a primit diverse actualizări în ultimii ani, inclusiv Ray Tracing și DLSS. Cu toate detaliile la maxim, avem o medie de 121 de cadre, iar odată activat modul turbo, media crește la 134 de cadre pe secundă. Și pe final avem jocul Control, care are o medie de 73 de cadre în modul normal și 80 de cadre pe secundă când activăm modul turbo. Acer au actualizat designul răcirii pentru noua gamă de laptopuri Helios 300, adăugând heatpipe-uri suplimentare pe ambele componente, ventilatoare cu presiune și flux de aer sporit și conductor termic din metal lichid pe procesor. Generația 2022 a modelului Predator Helios 300 este de top în ceea ce privește performanța în gaming, făcând un pas major față de modelele din anii precedenți. Acer a ales componente performante și a îmbunătățit în același timp și sistemul de răcire pentru a le face față. De asemenea, acesta are un ecran actualizat și una dintre cele mai bune tastaturi din segment, alături de conectică variată plus bateria de 90 de Wh care oferă între 5 și 6 ore de utilizare, ceea ce este destul de mult pentru un laptop de gaming cu o asemenea echipare. Per total, acesta este un laptop foarte bun, care combină performanța ridicată cu un design îngrijit și care poate fi un desktop replacement fără să ne facem griji cel puțin 5-6 ani, în ceea ce privește performanțele. Helios 300 mi-a lăsat o impresie foarte bună din aproape toate punctele de vedere. Așteptăm și părerea voastră în comentarii. De asemenea, nu uitați să vă abonați la canalul Techzilla și să activați clopoțelul pentru notificări. Vă așteptăm și pe techzilla.ro pentru cele mai noi știri și review-uri.